au căzut banii? Mersi mult. Stai liniștit, la cât muncesc eu pentru bani, mi-ar părea rău să-i pierd. A, da? Dacă nu te deranjează, în ce domeniu lucrezi? IT. IT? Wow. Da, programare de jocuri mai exact. Câteodată le și testez înainte să iasă pe piață. Auzi, ce jocuri anume? FIFA, Call of Duty. Da, problema e că mă implic prea tare și mă enervez, nu e. Auzi, da, nu te spera, ce faci aici singură? Am venit la prânz să dau de mâncare la porumbei, la căței. Săraci, mi-e milă de ei. Dar tu ce faci aici? De ce alergi? Ai vrea ceva? Ai și simțul umorului, ha? Nu, încerc și eu să scap de burta asta, puțin încerc să alerg. Orice bărbat adevărat are puțină burtică. Glumești, nu? Presupun. Nu, mie așa îmi plac bărbații, și cu burtă și cu puțină chelie. Chelie, pe bune? Faci mișto, ha? Nu glumez. Mie îmi place să gătesc, eu gătesc toate bunătățile, nu știu, îmi place să am grijă de el, îmi place să-l alim, să-i ofer tot ce-i trebuie, nu știu, să îl venerez. Ok, unde e camera ascunsă? Am înțeles, e o farsă. Unde le-ați pus? Le-ați pus aici, Nu e nicio cameră. În veverițe, unde le-ați ascuns? Dar în același timp îi ofer și libertate, mai iese cu băieții, nu știu, mai iese la o bere, la un fotbal, știi cum e. Ce pot să spun e că iubitul tău e un bărbat foarte norocos. Care iubit? Am avut un singur iubit, un bărbat frumos, deștept, bun. Și bogat, probabil? Nu sunt materialistă. Nu. Și uite-te la mine, deci nu. Am avut 3 perechi, cred că, de pantofi toată viața. Da. Și cum e cu foștii și cu fostele? Mereu e acea persoană care îți rămâne în memorie. Păi în memorie, când săracul a murit, la mine nici mai există fost. Și ca să nu zic că nici măcar n-am apucat să facem dragoste. Okay. Deci tu încerci să-mi spui mie că ai avut o singură relație, că persoana aia a murit, deci nu mai poate să se implice în viitoarele tale relații și că nici măcar nu te-ai culcat cu persoana respectivă? Iartă-mă dacă sunt puțin mai invaziv, dar ești cumva virgină? Nu cred așa ceva, nu cred, nu, e imposibil. Și tu încerci să-mi spui mie că tu ești pachetul complet? Hai mă, pătărește, termină cu prostire. Ești tu drăguț. Nu, să... Aoleu, ai stat aici cu mine și ai răcit. Am transpirat puțin, dar nu nimic, mai alerg vreo 2 minute. Auzi, lasă-mă să mă revanșez față de tine. Nu vrei să ieșim la cină? Fac eu cinste. Ok, zi-mi măcar de unde să te iau. Și ceva te iau eu. Și poate bei și tu ceva, nu? Și mie îmi place să ies cu mașina seara, mai fac și eu un drift. Faci drift? Da, am un GTR cu un cuplu formidabil. 2 turbine, 4x4, toți cei 540 de cai trimit la roată incredibil. Deci ești fenomenală. Eu măcar nu știu cum te cheamă. Cum te găsesc pe Facebook sau cum te găsesc pe Instagram? Nu, că nu sunt cu media socială, nu. Eu nu-mi place că se bagă tot cu mine în seamă și dacă postez ceva, o poză mai drăguță, imediat încep. Ce naiba se întâmplă aici? Poze. Uite, odată mi-a scris unul dita mai fraza și la final mi-a pus winky face. Winky face? Cine naiba pune winky face? Exact. Hai, înapoi la spital. Trebuie să plec, da? Mai vorbim, da? Ești perfectă! Mă aștepți? Te aștept aici! Maia! Te iubesc enorm! Și eu! Ce aveți, mă, cu fata, a? Nu vedeți că e perfectă? O ținem închisă pentru că a tăiat penisurile la vreo 20 de bărbați.